Norocul nostru spart în fund. Trenul are 30 de minute întârziere. Ce-i fierar? Da, și am venit și cu 20 de minute mai devreme. 20 de minute? Înseamnă că avem de așteptat mai mult de 3 sferturi de oră. Cam așa? Aproape o oră? E mult. Mai puteam rămâne 10 minute în plus acasă. Da, am fi avut de așteptat cu 10 minute mai puțin. Da, la 50 de minute, 10 minute contează. Da, ar fi fost doar 40. Ceva mai mult de o jumătate de oră, nu? Ceea ce parcă n-ar fi la fel de mult. Așa e. Asta, dragă, e o manie a nevestii mei. De câte ori ne ducem undeva, întotdeauna sosește prea devreme. Dacă ar fi venit și ea cu noi, ai fi văzut. Am fi sosit cu o oră înainte în loc de 20 de minute. Și am fi avut de așteptat o oră și 30. Exact. Ar fi fost și mai mult. Și știi care-i culmea? Că odată ce a ajuns la gară, uită de tren. Ia uite. Da, se instalează pe o bancă și tricotează. Ce vorbești? Da, așa se face că totdeauna alergăm ca nebunii și urcăm în ultima clipă. Eu am văzut că ne-a trimis la gară prea devreme. Da. Ai observat? Păi, numai că mi-am zis că poate se săturase de mutra mea și n-am insistat. Nu, nici vorbă. Îți spun eu o manie. Același lucru se întâmplă la mormântări. Sosește totdeauna mult înainte de ridicarea mortului și așteaptă. Și totuși în cazurile astea nu poate tricota. Nu. Fiecare om are câte un fix. Sunt unii care sosesc totdeauna cu întârziere. În fond, mai bine să ai genul ăsta de manie decât altele, nu? Ce zici dacă am merge să bem un păhărel până vine trenul? Da, vezi că bistroul e destul de departe și dacă trenul mai câștigă din întârziere... Da, de fapt ai dreptate, Deși dacă ai pierde trenul, ai avea altul peste 2 sau 3 ore. Da, dar ar trebui să-l aștept. Într-un fel sau altul, da. Fiindcă în 2 sau 3 ore n-ai timp să faci nimic. Nu poți decât să aștepți. Ne-am întoarce acasă. Nu. Mai lăsa aici și aș aștepta singur. Glumești. Deloc, nu aș vrea să mai deranjez din nou. Da, de unde? Ba da. Știi cum e. Când invitații au plecat, femeilor le place să-și facă în liniște treaba, să strângă masa, să spele vasele. Dacă nevastă ta m-ar vedea că mă întorc, nu i-ar pica bine. Ce tot vorbești? Nu, adevărat. E foarte firesc. M-ați primit ca un prinț, dar asta nu are nicio legătură. Într-o zi primești un amic și a doua zi faci altceva. Femeile au programul lor și le place să se țină de el. Da, dar în cazul ăsta programul ei nu s-ar deranja prea mult. Nu e ca și când ai sta o zi în plus. Da, bineînțeles. Ia uite, vezi o gaură în tufa aia de merișor? Ce-i cu ea? Nimic, e o gaură. Planta n-a vrut să crească în direcția asta și când au tuns-o, a apărut o gaură. Există la tot pasul victime în viață. Desigur. Am fost odată chiar eu instrumentul fatalității. Cunosc problema. Da, cum așa? Închipuiește-ți că fără să știu de ce, când mă întorceam acasă, în drum, urinam în fiecare seară în același loc. Și? Atâta tot. Iarba respectivă a fost pentru multă vreme victima acestui obicei al meu, fără să poată face ceva. Până în ziua când am avut sentimentul nedreptății pe care o comiteam. Și te-ai dus să urinezi în altă parte? Da, și de atunci am schimbat locul de fiecare dată. O chestie ca asta îți dă de gândit, știi? Da. Uite că au și trecut 3 minute. Chiar ceva mai mult. 3 minute și jumătate. Timpul cât să fierbi un ou moale. Exact. E fără 9. Mai sunt 47 de minute. Apropo, vorbeam adineori de rapiditatea cu care se schimbă azi lucrurile. E, uite, din contră, ceva care nu se schimbă. Ce nume? Timpul cât îți trebuie să fierbi un ou moale. Totuși variază în funcție de mărimea oului. Nu, ba da. Păi una e un ou de porumbiel și alta un ou de strut. Da, bineînțeles. Eu mă referam la ouăle noastre de găină. Bun, de acord. Ceea ce vreau să spun este că oriunde pe lume, un ou de găină are nevoie să stea 3 minute și jumătate în apă clocotită ca să fie fiert moale. E un element de stabilitate. Într-o epocă fugitivă ca a noastră, e un lucru prețios. Ai dreptate. În fața unui tip ca Einstein, care vrea ca totul să fie relativ, vine ouă de găină și zice, nu, da,
E o chestie uimitoare un ou. Nu? Da, dacă nu mă înșel, Cristofor Columb a ajuns celebru tot din cauza unui ou. Da, oul e legat de toate marile descoperiri. Nu mai spun câte conține în el. Se zice că dormi mai bine dacă încerci să te ghemuiești ca într-un ou. Am auzit într-o zi la radio un conferențiar care i-a invitat pe ascultători să reflecteze asupra oului și a zis: oul este, între toate lucrurile create, singurul care are forma unui ou. Da, ce-ai zice să stăm puțin jos? Să stăm mai dreptate. E curios că în ultima vreme mi s-a întâmplat de mai multe ori să aștept trenul. Da? Da, și întotdeauna cu amici. Da, viața e prost organizată uneori când mă conduce o femeie sau când conduc eu o femeie la gară. N-am noroc să întârzie trenul. Nu? În asemenea cazuri e plăcut o oră, chiar două. Cu cât întârzie trenul mai mult, cu atât e mai bine. Neadevărat. Și pe urmă, cu o femeie te bucuri de orice nimic, de orice fleac, te amuzi de orice, mai ales într-o gară. O floare, o șopârlă, mutra unui împiegat, clopotul care sună, afișele. Tu îi explici cum merg trenurile, cum se numerotează locomotivele, la ce servesc liniile de garaj, de ce balastul e făcut din pietre, de ce există un interval între capetele de linie. În fine, toate lucrurile astea mărunte pe care femeile nu le știu. Uite, mi-aduc aminte de o femeiușcă nostimă care habar n-avea la ce servește un gabarit. N-auzise nici măcar numele, credea că e acolo așa de frumusețe. Și apoi cu o femeie, ceea ce face să treacă timpul foarte plăcut e conversația mută. Mai un zâmbet, mai o privire, mai o strângere de mână, ajungi chiar să-i furi o mică sărutare sau chiar una mai mare, o gâdil cu un fir de iarbă, îi mai dai câte un fior. Da. Pe când între bărbați ești obligat să întreții mai conversații serioase. Da, când te gândești un pic îți dai seama că fără femei viața n-ar fi veselă de Așa e. Da, finește. Trebuie să-ți și placă. Așa ai să găsești pe unii care o să zică femeile sunt femei. Da. Totuși, câteodată să știi că e penibil să conduci o femeie la gară. Da, când s-a stricat căruța, când te-ai despărțit de ea. Nu, altceva. Într-o zi, de exemplu, am condus aici pe soacră mea. Nevastă mea era obosită și nu putuse să vină. Asta e altceva. Tu îți aduci aminte, Armand, că ea s-a opus din răsputeri la căsătoria noastră. Avea idei de grandomanie. Da. Vrea să mărite pe fii sau cu un ofițer. Știu. Ei, Margarita s-a încăpățânat și ne-am căsătorit. Numai că între mine și soacră mi-a rămas așa ca un fel de os în gât. Fatalmente. În ziua aia am ajuns cu 3 sferturi de oră mai devreme. Are și ea mania asta. De la ea am moștenit-o nevastă mea. Și trenul avea întârziere? Închipuiește-ți, ghinion. Te rog să mă crezi, drag Armand, că a fost un calvar. Cu tine acum ai floare la ureche față de ce a fost atunci. Nu știam ce să-i mai spun. Îmi storceam creierii. Nimic. Nu-i spuneam nimic. Nu știu dacă și ea își torcea creierii, dar de spus nu spunea nici ea nimic. Pe drum treacă meargă, zgomotul pașilor mai mobila nițel tăcerea, dar la gară nenorocire. Și pe urmă, nu știu dacă tu ești ca mine, dar cu cât tăcerea devine mai lungă, cu atât mai greu să o sparg. Cu atât mai mult ceea ce îmi vine să spun mi se pare idiot. Te înțeleg, da. Lucrurile capătă dintr-o dată o importanță enormă. De exemplu, dacă după 10 minute de tăcere spui soarele a dispărut, parcă ai subînțelege că nu o să se mai întoarcă niciodată și că e sfârșitul pământului. Așa e. Și totuși am spus asta, am spus-o în ziua aia. Pentru mine era un noroc că găsisem ceva de spus, un pretext. Și cu asta a demarat conversația? Ea mi-a răspuns, a trecut un nor. Asta a fost tot? Da. Am mai încercat de 2, de 3 ori, dar fără succes. Când a venit trenul, cred că ai scos un suspin de ușurare. Îți dai seama. Vezi că chiar în 2 timpul trece greu. Și cu toate astea noi vorbim. Îți dai seama ce a fost atunci? Dacă am fi putut merge la bistro, ar fi fost mai bine. Până te așezi, până comanzi băuturile, până le bei, până plătești,
Trece timpul. Și pe urmă, chelnerița sau patrona ar putea să aibă haz. Mie, genul servantă, nu-mi displace deloc. Nu mai spune, ești un ancilar. Da. Ce-mi place mie la unele din astea este o anumită manieră de a fi excitantă, cu o nimica toată, cu nu știu ce care te pune în mișcare. Uite, de exemplu, rochiile lor, chestii de răscroiala corsajului, de lungimea fustei, nu știu exact, dar sociologii pot să-ți explice, dau adesea impresia că sunt făcute ca să fie răpite. Sociologii pot explica chestia asta? Da. Femeile, mă rog, o fac instinctiv, dar ei pot să-ți explice cum și de ce. Mie mi se pare că asta nu intră în competența lor. Te înșeli. La noi, la uzină, avem un sociolog care te pune să treci diferite teste. Așa. Află că se ocupă de chestiile astea. Are chiar un test special să vadă dacă femeile sunt serioase sau ușure. Da? Care? Hai că-s curios. Da. El îi zice testul scării. Se așează la picioarele unei scări duble și îi cere candidatii să urce. După felul cum își ține picioarele, înălțimea la care urcă, modul cum încearcă să împiedice sau nu, ca să te poți uita adânc sub fusta ei, el își dă seama dacă e serioasă sau flușturatecă. Și? El face o fișă în consecință și patronul acceptă sau nu candidatele după nevoile lui. Oh, ăsta e rapid. Ai văzut ce repede merge un rapid? Da. Mai ales acum. Sunt din ce în ce mai rapide. Ai văzut cum tremură geamurile când trec? Da, vibrațiile se transmit prin pământ. E curios că plantele nu tremură când trece rapid. Probabil că rădăcinile absorb trepidații. Uite-te și la frunzele copacilor cum se mișcă. Trenul a făcut vânt. Un tren e ceva poetic. Face vânt după el. Are o coadă ca o cometă, dar nu se vede. Omul a făcut totuși multe progrese, Armand. E în stare să fabrice vânt. Omul are suflu în zilele noastre. Mai ales de când cu bomba atomică. Dacă ar fi să dau un nume epocii noastre, aș numi-o epoca vântului. Da, numai că cu bomba atomică vântul suflă cam prea tare. Da, asta din cauza excesului. Cum a fost și cu turnul Babel. Ce, vântul a dărâmat? Nu, dar a fost un exces și excesele nu sunt bune. Păi da, așa și evantaiul face vânt. Da, într-un fel mai feminin decât bomba atomică. Aha, cu siguranță. Elementele naturii sunt totuși dure cu omul. Da. Cu toate progresele care s-au făcut. Ai auzit de cadavrul ăla care a fost găsit într-un ghețar după 60 de ani de la dispariția alpinistului? Asta dovedește că, deși elementele naturii sunt dure, sunt în același timp și cinstite. Păstrează ce au luat și dau înapoi. Da, dar în ce hal? De cum mi se pare că era foarte bine conservat. Sunt totuși frumoase șinele de tren, nu? Da. Și în același timp sunt simbolice. Ce vrei să spui? Că îți dau de gândit. Nu se întâlnesc niciodată. Păi nu, că sunt paralele. Nici chiar la cap de linie. Ar fi putut să le facă să se întâlnească încetul cu încetul. Au preferat tampoanele. Și tampoanele sunt simbolice. Parcă spun, nu se poate merge mai departe. E curios, dar la căile ferate aproape totul este simbolic. Macazurile au semnificația că o poți lua pe mai multe căi. Tunelurile parcă vor să spună că dacă dispari câteodată, poți totuși să reapari în cealaltă parte. Viaductele, că poți întotdeauna să treci peste un obstacol. Da? Liniile de garaj, că atunci când treci pe linie moartă, nu mai poți să rămâi pe linia principală. Semnalele, că înainte de a avansa trebuie să știi dacă poți. Gara, că ești până la urmă obligat să te oprești undeva. Uite, și clopotul e simbolic. Și balastul. Ce frumos simbol social. Te întreb cum pot niște pietricele mici să îndure fără să crăgnească o greutate ca aceea a trenurilor. Fiindcă se întrajutorează, ca și contribuabilii sub povara impozitelor.
Știi că balastă e un instrument revoluționar de prima mână? Cum așa? Poate face baricade și cu pietrele lapidezi regimente întregi. Ia uite. Din cauza asta n-ai să le vezi prin gările marilor orașe. Da, e posibil, e posibil. Totuși, masele sunt o forță. Da, ca moarbă. Din clipa în care le spui că sunt o forță, sunt mulțumite. Poți să le manevrezi cum vrei, altădată le mânai cu biciu, acum le duci cu zăhărelul, cu lingușeala. E oricum un progres, e mai puțin penibil. Poate. Nu, sigur. Am auzit că vor să înlocuiască toate locomotivele cu aburi cu locomotive electrice. Așa se zice. Ce-mi place mie la mașinile cu aburi e faptul că își fabrică ele singure energia. Adevărat. De asta sunt așa de frumoase. Își smulg puterea din propriile lor măruntaiere. Desigur. Ale electrice primesc curent. Asta le ia din noblețe, știi? Nu vor fi niciodată decât niște intermediare. Da. Ce intermediare? Sunt sigur că într-o bună zi trenul o să meargă mai repede decât avioanele. E cum așa? Păi fă socoteala. Cu tot timpul pe care îl pierzi ca să te duci la aeroport, când viteza pe șine se va mări... Da, oricum, nu poți să te duci până la Tokyo. Nu, da, pe distanțele mijlocii... Cu toate trenurile care circulă. Nu, vor trebui făcute linii speciale. Linii cu foarte puține viraje. Așa, da. De ce nu? Va trebui atunci calculată foarte bine viteza. De ce? Păi cum, pentru că trenul să rămână pe șine, să nu riște să-și ia zborul. Ai dreptate. O să fim la limita aviației. Ia uite acolo. Ce femeie frumoasă. Da, este. Și singură? Stai puțin. Poate tipul ei e la ghișeu să cumpere biletele. Nu cred, are un aer de femeie singură. După ce vezi? Mai întâi are o valiză. Poate că tipul ei le cară pe celelalte. Sau poate e un puturos. Ascultă-mă pe mine, o femeie frumoasă ca asta n-ar căra valiza dacă n-ar fi singură. E o impresie. Ai să vezi. S-ar putea ca tipul ei să fie cardiac. Ce tot vorbești acolo? O femeie ca asta, un cardiac, ar fi fost mort până acum, ar fi văduvă. Poate ai dreptate, dar din pură întâmplare. Pentru nimic în lume, dacă n-ar fi singură, nu s-ar fi dus până la capul peronului. Ar fi așteptat la mijloc. O femeie însoțită nu știe niciodată unde să se ducă într-o gară și atunci așteaptă. Da, e un punct de vedere. Pe când asta s-a dus direct. Unde e acum? Poate că e o femeie care are personalitate. Nu într-o gară. În interiorul compartimentului, prin direcția mersului sau dispoziția bagajelor, da. Dar într-o gară o femeie însoțită care are personalitate nu există. Atunci poate e nevasta mecanicului. S-a dus ca să se urce pe locomotivă lângă bărbatul său. Tu ții cu tot din adinsul să aibă pe cineva. Nu, dragă, spun și eu așa, ca să vorbesc. Așa, da. Trebuie să fie totuși plăcut pentru un mecanic să conducă trenul cu nevasta lângă el. Dacă o iubește. Da, bineînțeles. Alminteri poate ea să se pună și pe tender, că nu i-ar face nici cald, nici rece. Atâta că trebuie să-și dea silința să conducă bine. Trebuie să meargă foarte repede pe părțile drepte ca să o sperie puțin, să reducă viteza când peisajul este frumos, să ia virajele scurte ca să o scuture un pic. Virajele scurte? Da. Cum o să facă? E obligat doar să urmeze șinele. Într-o anumită măsură, da. Cum într-o anumită măsură? Mă rog, știu eu ce vreau să spun. Așa, da, bun. Spune-mi, tu n-ai dorit niciodată să conduci un trenuleț de cărat bagaje? De cărat bagaje? Da, știi ăla care umblă pe peron și țăcăne mereu ca să dea lumea la o parte. Nu, n-am condus. Eu mi-aș dori mai curând să conduc o mașină superbă cu femeia asortată. E curios cum avem toți câte un ideal. Păi e bine, așa trebuie. Tu visezi câteodată? Ca toată lumea. Ce gen de vise? Am visat odată că eram ministru de finanțe. Da? Și ce făceai? Suprimai impozitele? Nu era nevoie, fiindcă era ministru și aveam de unde să le plătesc. Bineînțeles, toate femeile trebuie să fi fost la picioarele tale, nu? Da, bărbații lor mi le ofereau ca să le scad impozitele. Și le scădeai? Nu, fiindcă nu iubeam decât o singură femeie. Care? Aia care seamănă, semănătoarea. Aia de pe moneda de 5 franci? Da,
Dar o găseam frumoasă, înaltă, zveltă, suverană, ca o zeiță semănând ogoarele în soarele dimineții. Și firește, ea rămânea inaccesibilă. Vai, da. Atunci știi ce am făcut ca să o pot avea? Nu, spune. Am pus să se strângă toate monedele de 5 franci de prin bănci și le-am topit într-un cuptor uriaș. De ce? Nu știu, dar din toate semănătoarele topite încercam să fac să apară o fantomă. Și nu izbăteai? Nu. Și atunci ce ai făcut? M-am aruncat în masa aceea de metal topit și era așa de cald că m-am trezit. Curioase visele astea. Ar fi interesant să ne le explice cineva. Da, cu siguranță, mai ales visurile de mărire. Lui, ce zici, ne mișcăm puțin? Ce, vrei să te apropii de femeie? Am să am tot timpul să mă uit la ea în tren. Dar vrei totuși să vezi dacă e tot așa de bine de aproape ca de departe, a? Da, câteodată ai surprize neplăcute, știi? Poftim, e 3 și 5. Nu mai avem decât 33 de minute de așteptat. Vezi? Vezi cum apare o femeie, timpul trece mai repede. A trecut mai repede și pentru că am avut o conversație serioasă. Despre ce? Despre drumul de fier. Chestia cu simbolurile. Da. Știi, și o femeie e ceva simbolic. Prea simbolic. Nu greșești. Greșești dacă nu consideri o conversație despre femei drept un lucru serios. Dar n-am spus asta. Nu n-ai spus-o, dar ai subînțeles-o. Eu, dacă nu există femei într-o adunare, mă plictisesc de moarte. Prefer conversația lor. Nu, dar o discuție cu o femeie are niște prelungiri. Duce de multe ori la ceva palpabil. Din punctul ăsta de vedere, da. La conversația pe care o să am în curând în tren cu femeia singură, poate vor fi și unele urmări. Ne doresc din inimă. Nu vreau să ne subestimăm, dar cu toate considerațiile pe care le putem emite, conversația noastră nu va avea urmări. Uneori, știi, ideile germinează. Da, atât lucru. Femeia asta e interesantă, e frumoasă chiar și de aproape, suportă apropierea. Nu încape nicio îndoială. Dacă vrei să o acostezi imediat, eu pot să mă întorc acasă sau să mă duc să fac un tur. Nu, nici vorbă. Nu. Ar putea crede că mă interesează. Ești cam ipocrit totuși. Nu, dar dacă o femeie simte că o placi, ești pierdut. Ei o să-i spun că prefer discuțiile între bărbați. E frumoasă Franța, orice s-ar zice. Da. Dar ce ți-a venit să așa să te gândești dintr-o dată la Franța? Uite afișul ăla de acolo. Versailles? Ce minune. Eu găsesc că e prea mare. Bineînțeles, totul depinde de ce vrei să faci cu el. Oricum îl găsesc prea mare. Era mult în avans față de epoca respectivă. Îți trebuie un elicopter ca să te deplasezi în el, chiar dintr-o cameră într-alta. Cum? Prin terase. Da, ce drept de mare e mare. Nu, te obosește. E mai mare decât un mare magazin. Ca întindere cu siguranță. Și marele magazine te obosesc și totuși nu duc lipsă de ascensoare. Da, la Versailles ar fi trebuit ascensoare, dar în sens orizontal. Îți spun, prea în avans față de epocă. Și cei care au suportat consecințele, ca întotdeauna, au fost servitori. Cum așa? Păi alergau pe coridoarele alea de le ieșea sufletul, îi trambalau pe trântori în scaune, frecau toată ziua la mobilele alea complicate. Se zice că din punct de vedere al curățeniei lăsa mult de dorit. Știai că la Versailles Ludovic al XIV-lea a plantat portocali din cauza că excrementele curții infestau aerul? Bine că mi-ai spus. Nu mai mănânc portocale. Știai că nu există closete? Fiecare își făcea nevoile după inspirația momentului și servitorii veneau și strângeau. În exterior exista labirintul. Nu s-au făcut totuși progrese de atunci pe plan social. Din fericire. Acum n-ai mai putea să obligi un om să strângă rahatul unui superior. Te cred. Și pe urmă, tu uiți Turefelul. Cum adică? Eu prefer Turefelul. Îți place mai mult decât Versailles? Da. De ce? Fiindcă reprezintă un progres. Mai întâi că ocupă mai puțin loc. Și e un lucru care a venit la vremea lui.
dovadă că nu te obosești. Dacă iei ascensorul. Dacă nu-l iei, nu mai ești în epocă. Urci în timp. Numai că înainte de a pronunța asupra lui Tour Eiffel, după părerea mea, trebuie să aștepți. Ce? Să fii sigur că nu o să cadă într-o bună zi. Deja se mișcă. Unde? Sus în vârf. Când bate vântul, bineînțeles. Dar cu toate astea se ține bine. Eu cunosc persoane care refuză să locuiască la mai puțin de 300 de metri de jur împrejur, de frică să nu se prăbușească peste ele. Sceptici se vor găsi întotdeauna. Cu atât mai mult cu cât s-ar prăbuși dintr-o bucată, din cauza niturilor. Poate, dar nu poți să dai vina pe nituri. Datorită lor s-a putut construi Tour Eiffel-ul, nu? Știu. Roaba presupune roata, drumul de fier presupune șinele, automobilul presupune pneurile. Da, Tour Eiffel, fără nituri, e Versailles. În loc să se înalțe, se întinde pe jos câte de lung. Da, dar așa și muntele Saint-Georges se înalță și n-are nituri. Acolo credința ține loc de nituri. Da, Versailles e în avans față de epocă. Mi-amintesc că am citit într-un ziar de stânga că ar putea fi transformat fără mari cheltuieli într-un sanatoriu. Știi că e foarte posibil. Bine expus, cu fața spre câmpie, cu grădini însorite, arbori, promenade. Ar fi cu siguranță un sanatoriu frumos. Aerul, totuși, nu e grozav, e prea aproape de Paris. Bineînțeles, am spus ca să-ți dau ție dreptate când zici că e în avans față de epocă. Și pe urmă mai sunt și bazinele, în care ar face poate prea multă umiditate. Bineînțeles, dar am înțeles gândul, nu? Și gălăgia ar fi prea mare din cauza turiștilor. Păi n-ar mai fi turiști atunci. Cam greu să scap de ei. Multă lume a auzit de Versailles, mai ales în străinătate. Bineînțeles, dar tu înțelegi în ce spirit vorbesc eu. Și apoi ne-am obișnuit să-l vedem așa cum e. E Versailles și gata. Bineînțeles. Tu ai gusturi fastoase. Îți plac banii? Nu, dar sunt pentru. Cum adică? Găsesc că este lucrul cel mai extraordinar care s-a inventat vreodată. Și mai ales cel mai social. Ce vorbești? Da, să luăm de exemplu patronii de bistrou. Se scoală cu noaptea în cap ca să-i servească pe primii clienți de dimineață, aranjează pivnița, se ocupă de livrări, gătesc câteva feluri de mâncare, vând țigări, timbre, pixuri, brichete, uneori ascultă glume nesărate, confidențe neinteresante, mănâncă pe apucate, deseori separat, nu ies niciodată împreună, abia își văd copiii pe care sunt obligați să-i bage în pensioane. Oamenii ăștia sunt sclavii banului. Banul îi tâmpește. Da, dar sunt tâmpiți cu bani. Da, dar nu se folosesc de ei. Toți banii intră în bănci, în casele de economie, unde alții se folosesc de ei. Se devalorizează. Dacă cumpără o casă la țară, n-au timp să se ducă acolo. Da, dar când și-au făcut suma, se retrag. Să o crezi tu. Nu mai pot să trăiască fără ceilalți, sunt drogați. De altfel, cea mai bună dovadă a devotamentului acestor oameni e mutra lor. Cum asta? Păi uite-te la ei, sunt trași la față, sunt palizi, nervoși, și-au petrecut toată viața în fum de țigară, în zgomotul aparatelor de jocuri mecanice. Au într-adevăr moace sociale, mai mult decât oamenii politici, care sunt întotdeauna proaspeți și roz la față. De-al minteri, oamenii nu se lasă înșelați. Ca să găsească un pic de omenie, nu se bagă în partide, se bagă în bistrouri. Ce înseamnă cei 300 sau 400 de mii de membri ai unui partid, pe lângă milioanele de oameni care frecventează bistrourile? În ansamblu, ce vrei tu să demonstrezi? Acest adevăr capital. Pentru ca oamenii să aibă o acțiune socială, trebuie să nu le iei de sub nas fabuloasa momeală a banului. Poate că ai dreptate. Am sigur. Ia uite la fluturile alea. E frumos. Un fluture atrage întotdeauna atenția, nu ți se pare? Prestigiu uniformi, fără îndoială. Crezi? Da. Uite încă un lucru misterios. Prestigiu uniformi. În mod normal n-ar trebui să atragă, fiindcă uniforma diminuează pe om. Alții sunt de părere că din contră e înalt. Nu, eu vorbesc din punct de vedere uman. Păi și eu tot la fel. Totuși un tip care are nevoie de un semn exterior e un diminuat. Un civil frumos e de 1000 de ori mai bine. Cu siguranță. Tu crezi că Dumnezeu, când a făcut lumea, a făcut-o după niște planuri? Asta... Pe mine ce mă miră în legătură cu pământul este că nu e rentabil. Ce vrei să spui? Păi uite, priveam zilele trecute o pajiște și îmi ziceam,
Când te gândești că pentru a fabrica un fir de iarbă de câțiva centimetri e nevoie de o sferă cu o rază de 6.000 de kilometri, foarte grea, care cere un sistem solar fabulos ca să poată face să se învârtă aproape bine, dar să o încălzească destul de prost, ajungi la concluzia că Dumnezeu nu are simțul rentabilității. Există lucruri mai înalte decât firul de iarbă. Da, în raport cu pământul sunt oricum derizorii. Omul însuși e ridicol de mic. Da, se zice că pe vremuri exista uriași. Era mai bine. Da, dar trebuia să-i hrănești. Da, ai dreptate. Dacă oamenii au devenit mai mici, e poate din cauza că nu erau rentabili. Consumau prea mult, ca automobilele mari. Poate, da. Uite un tren. Nici asta nu se oprește. Da, merge mai puțin repede decât celălalt. Asta trebuie să fie un expres. Fără îndoială. N-a făcut să tremure geamurile la fel de tare. Nu, dar a făcut-o să tresară pe femeia noastră. Nu l-a văzut venind și asta a surprins-o. O femeie într-o gară, ce aventură. S-ar putea să ai dreptate. Nu, orice mi-i spune, dar e ceva fermecător să vezi o femeie cuprinsă de emoții. Brusc începe să intre în vibrație. Și dacă e frumoasă când e în repaus, când intră în vibrație, devine palpitantă. Pentru o femeie care intră în vibrație, într-un fel sau altul, aș merge până la capătul lumii. Ar mai rămas același de când te știu. Aproape toate femeile sunt în stare să intre în vibrație, cu condiția să știi cum să le iei. Asta... Da, e și mai bine să le faci să sufere decât să le lași neintrate în vibrație. Mă întreb totuși dacă Tour Eiffel era cu adevărat în pas cu epoca lui. De ce? E din cauza aviației, care era deja în aer în momentul ăla. Ei, și? E prea înalt, deranjează traficul. Noaptea trebuie să-l luminezi cu mai multe proiectoare rotitoare, asta costă mult. Nu, era în întârziere față de epocă. Pentru că înțelegi tu, o femeie e făcută să vibreze. Dacă nu vibrează, nu e femeie. Uite, 3:13. Mai avem 25 de minute până vine. Timpul trece ușor. Chiar din punct de vedere fizic e valabil ce spun eu. Ai observat ce nemaipomenită e o femeie a cărei rochie intră în vibrație când își încrucișează picioarele, când își scoate puțin piciorul din pantof, când îi se întredeschide corsajul și... Nu mai vorbesc când se dezbracă de-a binelea. Rochia vibrează și mai tare. Bărbații nu vibrează. De aceea nu există localuri de noapte cu striptiz masculin. Deocamdată. Pariez că o să apară și astea. Ai băgat de seamă că în gări orologiile nu sună? Nu. Și totuși e adevărat. Uite, alt simbol. Toate zgomotele dintr-o gară sunt simboluri. Chiar și cele care nu există. De altfel e aici un mister. Da. Cum explici tu, de exemplu, că nu există spectacole care să excite dorințele femei? Bun, tu tot la... Sau că nu știu. Nu, spune și mie, dacă poți, o instituție ca Folie Bergère sau Crazy Horse, unde femeile să vină să vadă bărbați goi. Nu știu, nu există. Asta pune o problemă. Femeile care nu găsesc bărbați nu pot nici măcar să-și scoată pârleala privind. Lipsește suportul pentru imaginație. Dragă, o femeie care are chef de un bărbat îl găsește totdeauna. Mă rog, de acord, dar cu condiția să accepte să se lase în voia instinctelor. Bineînțeles. Uiți barierele. Care bariere? Conveniențele. Chestia se poate face fără să știe nimeni. De acord. Da, lui, atenție. Gândește-te că există unele femei care cred că Dumnezeu vede tot și că în consecință le vede și pe ele când... Altfel, cum explici cazul acelei fete bătrâne de care au vorbit ziarele săptămâna trecută? Care? N-am citit. Cum care? Era la primărie și brusc s-a deschis o ușă. Da, și? Și a văzut un grup de tineri goi, dar goi pușcă,
care făceau vizita medicală pentru recrutare. Ia auzi, ce curios. A fost peste puterile ei. Ce-a făcut? S-a aruncat asupra lor? Aleșina. Săraca. Vezi, dar că e o problemă, Da, nu? fără doar și poate. Nu? Există bariere care împiedică anumite femei să vibreze când le vine să vibreze. Da, ar trebui ca barierele astea să dispară. Numai că atunci intri în niște probleme sociale. Chiar sindicale. Da. E silențios un orologiu de gară. Mi-ai spus asta. Credeam că remarca asta mea ți-a scăpat. Nu. Exact contrariul ceasului care dă ora exactă la telefon și care nu se oprește deloc. Face top și vorbește întotdeauna, în continuu. În viață se întâmplă de multe ori să ai parte sau de ceva mut sau de ceva vorbitor. Cunosc un tip care își închipă infernul așa: să fie condamnat să audă tot timpul ora exactă. Posibil. Depinde de temperament. Altul ar putea să spună că pentru el infernul înseamnă să fie condamnat să audă la infinit zgomotul lanțului de la closet care se trage și bazinul care curge și se umple iar. E la fel de prozaic și în plus mai e și umezeală. Așa e. Doamne, dacă trenul n-avea întârziere, acum eram plecat. Da, au trecut 30 de minute de când așteptăm. Și tu erai aproape de casă. Aproape. Da, am petrecut la tine 2 zile minunate. Sper că nu te-ai plictisit prea tare. Da, glumești. Nevastă ta e fermecătoare. E drăguță, da. Am avut conversații foarte agreabile. Sper că fără urmări. Nu, da. Lui, nevestele prietenilor sunt sacre. Am spus în glumă, nu? Ar trebui să fie într-adevăr o femeie extraordinară ca să mă abat de la această regulă. Nu, poți fi liniștit. Sunt. Și pe urmă eu socotesc că îți face bine să cunoști și femei cu care să vorbești fără să te gândești la chestia aia. Și că are totuși un farmec în plus față de o conversație între bărbați. Pentru motivul ăsta cred că atunci când te însori trebuie să iei o femeie care are conversație. În afară de chestia aia îți petreci timpul într-un chip plăcut. Eu personal cred că e preferabil contrariul. E mai bine să te însori cu o femeie pentru chestia aia și să cauți conversația aiurea cu alte femei. Crezi? Fiindcă o femeie se supără foarte rar dacă te duci să cauți conversație cu alta, pe când dacă te duci să cauți chestia aia. Hai să găsești și unele care o să spună: adică cum, eu nu sunt bună decât pentru chestia aia? Idealistele se găsesc mai rar. Atunci tu, dacă te însori, ai să cauți mai întâi chestia aia? Da. Dar cu condiția ca femeia să fie într-adevăr frumoasă și să fiu ispitit cât mai des. În felul ăsta timpul pentru conversație va fi limitat. E o concepție. Și chiar pentru o femeie ca aceea nu ți-ai încornora prietenii? Nu există decât un singur fel de femeie care m-ar făcea să-mi trădesc prietenii. Care? Cea care ar avea ochii de aur ca pisicile persane albastre. Ai văzut ochi de pisici persane albastre? Nu. Vai, e ceva superb. Sunt în întregime de aur și striați cu dungulițe verzi foarte fine. Da, atunci înseamnă că aluneci în genul sirenă. Se poate. Și sirenele, se știe, n-au temperament. Sunt sigur că toți cei care au fost ademeniți de ele s-ar fi întors acasă dacă s-ar fi putut întoarce. Dar forța lor tocmai în asta constă. Să te împiedice să te reîntorci. Oricum, mai puține șanse să fii răpit. Da, din fericire. Dar nu se știe niciodată. În Orient există poate femei cu ochi de aur. Nu cred. Hai să fim atenți cu țările astea. Nu se știe niciodată ce iese din ele. Poate. Aș fi curios să știu dacă ai să fii credincios când o să te însori. Asta... Dar tu? Tu ești? Da, eu mă simt oarecum obligat, având în vedere că nevastă mea a avut greutăți ca să fiu admis în familie ei. Da. Îți dai seama ce argument i-aș oferi soacră-mi, iar spune nevestii mei: vezi, ți-am spus eu că făceai mai bine dacă luai un ofițer. Vă să zic că ai avut câteodată tentații. Știi foarte bine cum e, noi bărbații suntem sensibili pe plan fizic. Și reziști? Da. Nevastă ta e probabil geloasă. E firesc. După tot ce a făcut ca să intru în familie ei. Găsești? Da, păi mă pun în loc cu ei. Tot față de maică sa, bineînțeles.
Nu, societatea noastră e prost organizată. Ar trebui autorizată poligamia. Bigamia ar fi de ajuns. Nevastă ta ar putea intra la bănuiel că nu te-ai întors imediat. Nu, acum știe unde sunt. Intră la bănuiel mai degrabă seara, când ies de la serviciu. Știi cum e în birourile din Paris. Treci deseori lângă femei foarte nostime. Dacă vrei să împingi mai departe relațiile, la ieșirea din serviciu e cel mai practic. Da, știu. E o variantă mai proletară a randevuului burghez dintre 5 și 7. Așa că nevastă mea e cu ochii pe ceas la ora închiderii. De multe ori vine și mă așteaptă. Moravurile din birou și asta e o problemă socială. Da, așa. Când te gândești, e extraordinar. Mulți oameni își petrec mai mult timp cu colegii de birou decât cu familia. Închipuiește-ți un tip care are o amantă printre femeile cu care lucrează. Da. Își petrec diminețile împreună, își fac mici semne, mici strângeri de mână când își mai dau unul altuia dosarele, se sărută prin colțuri când pot. E o expresie foarte curioasă asta, se sărută prin colțuri. Păi cum să... Poate însemna la fel de bine în colțurile unei camere sau unui vestibul, ca și în colțul nasului, în colțul gurii, al ochilor, al urechilor, al gâtului, al pieptului și diferite alte colțuri. E ceea ce se numește o expresie cu dublu sens. În fond ceva erotic. Da. Tot ce e cu dublu sens e erotic. La prânz mănâncă împreună, după aia fac o mică plimbare ca doi îndrăgostiți în grădina publică sau bea ceva într-un mic bar când vremea e urâtă. E foarte adevărat ce spui așa. După amiază își fac iar tot felul de goange și la 5, când se închide birou, se duc într-un mic hotel. Asta se cheamă că fac cumpărături. Cu regimul ăsta iubirea poate dura multă vreme, fără griji, fără probleme materiale sau familiale. Și când ajung acasă, cea mai mare parte din timp și-o petrec dormind. Ai perfectă dreptate, Armand. Așa se explică mutrele pe care le au unele cupluri legitime duminica. Pentru ei cea mai proastă zi din săptămână. Da, dragul meu. Și toate astea vin numai de la arhitectură. De la... Nu înțeleg ce vrei să spui. Păi da, dacă Parisul ar fi fost construit pe înălțime, oamenii ar fi putut să vină la prânz acasă. Ce? Uite, nu mi-e găsit. Ce? Un ac. Da. Nu știu dacă ai observat, dar există un lucru pe care nu-l poți găsi niciodată. Ce? Un cec folosit. Da, poți găsi un cec care n-a servit, dar niciodată un cec care a fost folosit. Și ce dovedește asta? Că circulația banilor e bine închisă. Aha, se poate. Poftim. E 3:24, mai avem doar 14 minute de așteptare. A trecut destul de repede timpul, nu? Ba da. Știi la ce mă gândesc acum? Nu. La liniile electorale. Astea ce sunt? Sunt linii de cale ferată care au fost construite ca să facă plăcere unor deputați în niște regiuni unde nu aveau justificare, în colțișoare izolate, din Alpi, din masivul central, etc. Și ce cu el? Unele au funcționat câteva timp, dar au existat și linii fantomă, unde nu s-au făcut decât tunelurile, viaductele, barierele și gările, dar n-au fost niciodată nici șine, nici trenuri, nici călători. E nemaipomenit. Da. Și au mai rămas încă unele urme. Nu e posibil. Ba da, tunelurile s-au prăbușit, dar viaductele sunt încă acolo. Sunt întreținute. Unde trebuiau plasate șinele, acum e un drum. Există chiar tuneluri care au fost transformate în ciupercării. Și tot tărăboiul ăsta ca să scoată câteva ciuperci? Da. Căile ferate. Căile ferate. E curios cum te simți obligat să faci conversații într-o gară. Acasă la mine n-am fi avut niciodată o discuție atât de substanțială în același interval de timp. Da, precis. Vine poate din atmosfera gărilor. Uite, încă un mister al mijloacelor de comunicație. Aha, au anunțat trenul tău. Crezi? Da, le anunță întotdeauna cu 8 sau 9 minute înainte. E destul de bine organizată funcționarea căilor ferate. Da.
Sunt și întârzieri, dar asta face ca trenurile să apară mai umane, nu? Gândește-te că din atâta personal, mecanic, fochist, șef de tren, controlor, slujbași din gară, nu e de mirare când unii nu vin la timp și cauzează întârzierea trenurilor. În birourile astea se întâmplă zilnic. Da, numai că se vede mai puțin, fiindcă birourile stau pe loc. Dacă ar fi obligate să se deplaseze la ore fixe... Ar mățica trenurile, exact. Ar întârzia. Și ar fi chiar unele care n-ar apuca să plece niciodată. Ministerele, de exemplu. Fatalmente. Ceea ce admir cel mai mult eu la căile ferate este culoarea peroanelor. Rozul ăsta nu e rău deloc, nu? Și grădinițele, nu, din gări sunt foarte drăguțe, uite. Da, gările degajează o anumită poezie. Așa e. Și chiar vagoanele de marfă au farmecul. Mie îmi plac tampoanele când se cuplează vagoanele. Și manevrele. Ai văzut pe aia care agață vagoanele? Ai totdeauna impresia că o să-i strivească, dar nu, niciodată. Da, păsărelele din gări. Așa e. Vin să mănânce firmiturile pe care călătorii le aruncă pe ferestrele vagoanelor. Stau tot timpul la pândă și sunt foarte atente. Când sosești un tren, își iau zborul. În sensul cel mai bun. Se nemaipomenit. Da. Știi la ce mă fac să mă gândesc? Nu? La păsărelele care se duc să curețe dinții crocodililor. Aha. Alea zic și eu că au curaj. Așa e, decât că eu cred că crocodilii au tot interesul să le lase, așa că nu e niciun pericol pentru păsări. Da, sigur, da. Cunoști mentalitatea celor mari. Un sughiț, o râgâială, un căscat și îți ronță păsărica cu fulgi cu tot. Sau pur și simplu crocodilul ramolit. Uită că păsărica îi face un serviciu, o ia drept altă și hap, adio și n-am cuvinte. E posibil. Să știi că păsărelele astea sunt foarte inteligente, au o memorie extraordinară, ajung să știe orarul trenurilor. Da, se prea poate. Nu, animalele au o memorie bună. Știu. Sunt și oameni care au o memorie prodigioasă. Uite, mi s-a povestit recent un caz nemaipomenit. Chestia s-a petrecut la Berlin în timpul ocupației. 2 soldați de-ai noștri, beți criță, nimeresc în altă casă și trezesc în mijlocul nopții 2 burghezi, cum se cade. Intră în apartament și dintr-o dată unul din soldați sare pe pendula din sufragerie strigând: ticăloșii, asta-i pendula lui bunica mea! Ne-au furat-o în 1914 și este cu pendula urlând ca un besmetic. Chiar era pendula lui bunică sau? Nu cred. Oricum era prea mic ca să o fi ținut minte. Dar ce e extraordinar este că s-a gândit la asta după 30 de ani. Și într-un asemenea moment. Uite-te la viesca asta, ce finețe de talie. Dumnezeu e totuși un tip care avea simț estetic. Da. Lui am cunoscut o femeie căruia îi spuneam viespea mea adorată. De ce? Înțepa? Nu. Se învârtea tot timpul în jurul meu ca o viespe. Dar ce, te crezi o floare? Nu. E frumos apusul de soare, nu? Da. Mie mi-ar plăcea să dispar odată cu soarele și pe urmă să mă întorc. Cu apusul de-a doua zi seara? Nu, cu cel de-a doua zi dimineața. Da, dimineața nu e niciun apus. Ba da. Contrar celor ce crede lumea, există 2 apusuri. Unul de seară și unul de dimineață. Nu, aia de dimineață e aurora. Mă rog, dacă vrei, dar aurora e de fapt tot un apus. Deci pleci cu apusul și te întorci tot cu el. Nu schimbi mijlocul de transport. Bun, da. Dar și mai mult mi-ar plăcea să plec cu o lanternă roșie. O lanternă roșie? Da. Aia de la locomotivă? Da. Și cum te întoarce? Cu o lanternă albă? Nu m-aș mai întoarce. Ai vrea să mori așa? Aha. De ce nu? Îți dai seama? Să rămână din tine în noapte o lumină cu aromă de zmeură și pe urmă să se topească în văzduh. Da, ar fi o moarte plăcută, discretă, cu savoare de fruct. Uite ce noroc are măgarul ăsta. A venit în ultimul moment și prinde trenul la țanc. Ceea ce dovedește că perseverența e uneori recompensată. Vrei să spui insistența.
Eu găsesc că e dezgustător să vii târziu și totuși să prinzi trenul. Nu-mi plac oamenii care insistă. Da, dacă ești prea discret, ești o victimă, treci neobservat. Și uite la el, ce aia are de parcă îi se pare natural să prindă trenul. Alții în locul lui ar zice mersi. Cui să zică mersi? Nimănui, dar să aibă o expresie de recunoștință pe figură. Asta da, de acord. Imaginează-ți femeia de acolo venind cu întârziere. Ar fi minunat. Tot drumul până aici ar fi intrat în vibrație, atât fizic cât și psihologic, și dintr-o dată, așa, s-ar destinde. Un surâs frumos i-ar apărea pe față și-ar aranja părul, așa, și-ar recăpăta suflul ei dulce. Oh, ce spectacol! Da, poate că ai dreptate. În momentul ăla, în paranteză fie zis, ar fi un joc de copil să o acostezi, fiindcă, nu știu dacă ai observat, e mult mai ușor să intri în vorbă cu o femeie care a intrat în vibrație. Da, ele știu asta. Azi minte, din această cauză ai să vezi pe stradă atâtea femei care au așa o față fără expresie. Le e teamă că bărbații profită de ocazie ca să facă cunoștință. Da, observația ta mi se pare judicioasă. De pildă, pentru o femeie e un dezavantaj să plimbe un cățel. Are mereu un motiv să intre în vibrație. Cățelul se duce și miroase ce nu trebuie, se oprește fără rost, umbla la andala, atunci femeia intră în vibrație și bărbatul o acostează. Ești un fin observator. Ce mă consolează că individul transpiră ca un bou. Care individ? Întârziatul. Dar să știi că nu-i face rău. Transpirația evacuează toxinele. Nu, viața e bine organizată. Vezi de multe ori bogați care ar trăi mai mult dacă ar transpira ceva mai mult. Cu siguranță, dar nenorocirea e că transpirația prelungește viața ălora care nu țin prea mult la ea. Nu, eu cred că mai curând că viața e prost organizată. Stai puțin, există un simbol în gări pe care l-am uitat și cu toate astea e cel mai cunoscut. Care? Uite, tăblița aia mi-a adus aminte. Care tăblița? Uite acolo în față, pe baraca aia mică. Magazia de lămpi. Da, magazia de lămpi. Lampagiu. Am uitat de Lampagiu și totuși e un simbol. Național. Poate chiar internațional. E foarte posibil. Lampagiu. De ce Lampagiu și nu Acarul? E mai poetic și afară de asta lumina atrage întotdeauna. Da, asta e adevărat. În fond, pe plan social, Lampagiu e cel care ține lumânarea. Cam așa ceva. Și totuși s-a făcut un progres, trebuie să recunoști. Mai bine Lampagiu decât sclav. Da, din fericire există un progres. Unii oameni au progresul în sânge. Le place progresul. Spre cinstea lor. Uite, de exemplu, la noi în uzină avem un progresist, chiar în conducere. Da, are simțul progresului în sânge. De exemplu, avem un funcționar care e aproape surd și altul care nu vede bine. Și lucrează împreună. Unul dictează și celălalt scrie. Înainte, ăla care nu vedea dicta celui care nu auzea bine. Și de aici rezultau tot felul de neînțelegeri, certuri și mai ales balamuc în scripte. Da, și? Atunci șeful progresist a venit cu o idee, se schimbe între ei. A fost greu să-i convingă, fiindcă fiecare din ei se obișnuise cu munca lui, dar până la urmă au acceptat. Află că acum merge totul mult mai bine. Surdul dictează și chiorul scrie. Dar unde e progresul? Păi uite unde. Ca să dicteze, surdul n-are probleme. Vorbește poate puțin prea tare, atâta tot. Iar chiorul, care nu prea vede când citește, vede bine când scrie. Aici e progresul. Da, adevărat. Vezi cum ne întoarcem automat la conversații serioase? Uite că e 32 trecute, mai puțin de 6 minute avem de așteptat. Da, de altfel începe să se simtă apropierea plecării. O gară simte când un tren se apropie. După vibrații. Intră și ea în vibrație. Numai că la ea e ceva instinctiv. Poate. Așa cum simt când se schimbă vremea aia care au bătături la picioare. Cred că ăsta e trenul tău. Glumești? Da, ăsta trebuie să fie. Unde? Acolo departe, în capul liniei drepte. Nu văd nimic. Ba da, uite acolo un punct gros negru cu o meșă albă deasupra. Fumul? Da. Poate. Păi dar, stai, atunci înseamnă că a câștigat din întârziere. Nu, linia dreaptă e lungă, îi trebuie 1 minut ca să o parcurgă. Și admitem, dar mai rămân aproape 4 minute. Uiți că trenul stă aproape 2 minute în gară. Cred că ăsta e într-adevăr. Asta mi-aduce aminte de problemele pe care ni le dădeau la școală.
Unui tren îi trebuie 55 de minute ca să parcurgă 55 de kilometri. Câți kilometri parcurge el pe oră? 60. Văd, bravo, văd că ții minte. Și cât îi trebuie ca să parcurgă un kilometru? 1 minut. Vezi, corespunde. Nu, acum se vede bine. Dar să nu fie alt tren. Nu cred. Sau o locomotivă de manevră. Nu, uite că toată lumea e în picioare pe peron. De asta nu înseamnă nimic. Oamenii speră de multe ori aiurea. O să vezi că începe să încetinească. Trebuie să mă apropii de femeie. Vezi, a încetinit. Vino pe aici. Da. Ai parte de o locomotivă frumoasă. Da. Pare serioasă. Da? Dragul meu, am să-ți spun la revedere. Da. Ne vedem la Paris după vacanță. Să ne scrii 2 rânduri, să-mi spui dacă a avut urmări conversația cu femeie. Hai, urcă! În orice caz, cum vezi, e singură și nu e nevasta mecanicului. Mă închin în fața perspicacității tale. Atunci, la revedere! La revedere! Vezi că scările sunt înalte. Da, du-te repede acasă și liniștește-o pe nevastă. Nu, aștept să plece trenul. Îți dai seama că după ce am așteptat atâta, mai pot să aștept încă 1 minut. Desigur. Și apoi n-ai impresia că ai condus pe cineva dacă nu-l vezi plecând. Da, dar nu e sigur dacă nu cumva se întoarce. Nu, asta am vrut să spun. Nu, poți uita ceva, îți dai seama în ultimul moment și te întorci să-l iei, nu? Tu n-ai uitat nimic? Nu cred. În orice caz, să știi că la noi nu se pierde nimic. Păstrăm tot. Ți-ai luat cheile? Cheile? Da, le-am luat. E adevărat, îmi place să văd cum pleacă cei pe care îi conduc. Și stau până dispare trenul. Ești romantic. Îmi place când îl mai vezi încă, dar nu-l mai auzi. Când a trecut de zidul sunetului. Da. Și încă o dată te rog, mulțumește din partea mea nevestiti pentru amabilitate. Nu, n-ai pentru ce. Și ție la fel, lui, cu aceeași ocazie. Glumește, mă. Nu. Și noi îți mulțumim pentru vinul ăla vechi pe care ne l-ai adus, a fost grozav. Ne aducem butoaie la fabrică și noi singuri îl tragem în sticlă. Intenția contează. Aha, de data asta... Da, cred că acum chiar pleacă. Uite că se mișcă. Da. Te-ai uitat la ceas? Da. Exact 3:38. Cele 30 de minute anunțate. Rar vezi un tren să plece la timp după ce n-a sosit la timp. Da. La revedere, Armand! La revedere, lui! Călătorie plăcută! Mulțumesc! Vezi ce faci cu solitara! Nici o grijă, atac imediat! Petrecere frumoasă cu... Și ție, cu nevastă ta! Asta...